Salutare și bine v-am găsit de al doilea episod de Clash Royale. Văd că aici cheltui cutia asta, că ia să vedem ce o să ne pice. Bănuți, Tesla, Skeleton Barrel, Cannon și Ice Golem. O să laboradez, o să-mi placă să laboradez pe Ice Golem. Da, să-mi fac câțiva bănuți. Și aici, hai să dăm, că nu mai trebuie pe Zep. Poate mai trebuie și pe Zep, dar mai puțin să fac. Hai să dăm și noi pe mai tare așa. Hai să-l dăm mai tare. Hai să-l dăm mai tare. Eu nu vreau să donez pe ăla. Nu vreau. Că nu vreau să-l donez eu pe ăla. Și precum bine vedeți aici, am câștigat primul meu challenge de pe acest canal. Și o să vină în 2 zile Electro Spirit. Va fi mișto. Dacă am noroc să-l iau. Dacă nu, îl iau din cutie. Vă și să mai strâng și bani și pentru altceva, numai pentru pachetul meu de exemplu, pe care îl folosesc doar în arenă. O să mai strâng și pentru Royal Giant, pe Tesla, pe Hog și pe cine mă să mai strâng bani, să mai apropii de level 9. Habar n-am. Mai vedem noi. Și mai am încă puțin 98% să fac level 11 pe King Tower. Hai vă să dăm un match aici pe arenă. Doar un match și după mai dăm altele. Ia să vedem ce match o să fie aici. Ia. Bă, mai încet, mai încet, mai încet. E, cum vedeți, merge foarte greu. Na, ce să-i fac. Asta e, se mai întâmplă. Neapărat îmi iau telefon bun. Neapărat, trebuie să-mi iau un telefon bun, că cu ăsta nu se mai poate. Ok, ia uite ce combinație bună a făcut Dani aici. Bravo. Bravo. Hai băgăm unde ăsta. Nu știu. Ia să vedem ce poate să facă. Nu a putut nimica. Deocamdată. O să pierdem din nou meciul. Asta e. Iată. Iată. O să punem și imediat și X-Bowl. Dar deocamdată trebuie să avem răbdare foarte mare. Că dacă nu avem, pierdem. Înțelegi? Mamă, mamă. Bă, ce mă speriai. Am grijă. Hai să vedem. Ia uite, mai punem încă un ăsta aici. Să nu-l atace. Înțelegi? Să nu-l atace așa rău de tot. Dă-i bă odată. Hai, Spirit. Ia uite. Hai. Să se ducă ăsta forța. Hai odată să mai pun ăsta. Așa. Ok, hai că e bine.
E bine, bine. Iar dacă îl omoară pe ăla. Ia să punem și noi niște de ăștia. Ok, hai că e bine rău de tot. Oh my god, cine a făcut ăsta? Ok, hai că mai punem unde ăsta aici. Nu e așa aiurea. Mamă, să fiu atent la voi ce e. Este! Bine, măi! Luăm turnul. Bine, mă. Primul nostru win. Hai să băgăm un match pe Draft Challenge. Că un pariu iar o să meargă foarte, foarte prost. Asta e așa. Hai că vreau. Hai să vedem aici ce o să facem. Aleg ăsta. Nu, Valkyria nu o mai folosesc. Merge ca naiba. Vedeți? Wizardul e mai bun. Așa. Și-mi luai execuționerul. Mă gândeam și eu, e mai bun. Că am și tornado. Hai bă! Îți bagi joc de mine. Internetul. Hai! Vedeți cât de greu merge netul ăsta? Foarte groaznic. E greu la 2 pe 2. Îți merge și nașpa în primul rând. Faimosul nostru. Auleu. Îl atacă ăsta. GG. Să vedem. Să-i luăm și noi ceva. Dacă se poate. Pune repede un test. Așa. Da, chiar dacă nu e bun. Și acum problema este în felul următor. Nu mai am ce să pun. Aoleu! Nu știu ce să-i fac ăsta. Îi tragem asta. Dar numai bun de ăștia îi dă lui. Nu dă de... Ok. Am salvat tornul, da, degeaba. Ei, uite. Vede știu ce le vom dă mie. Nu vine să cred. Hai să-i distrugem ăla. Deloc, deloc. Mă, nu merge bine. Delogul nostru. Ok, nu mai zicem nimic. Am ce să-i fac? Eu are și Valkyrie, are și de toate. Uite-te și tu. Am ce să-i fac. Uite-te și tu, uite-te și tu. Doamne, du-te de aici, bă, cu gigantul ăla. Aoleu, am ce să fac. Asta e. Merge tot timpul băguit și nu înțeleg. Las că nu-i nimica.
Uite, punem un ăsta aici. Hai, mă. Forța. Forța forților. Nu-i nimica. Dă-te. Bă, ce foaia, bă. Bine, bă, din prima o luăm bine. Rău de tot. Aoleu, ia să-l tragem noi pe ăsta aici. Bang! Știi, coblin s-au făcut. Ba, dar mai bine lăsai la mine să-l trag. Dar merge un pic greu. Ce bine îmi pare acum că mă distrez și un pic. Bine că băgai pe doi normal. Nu-l mai băgai pe ăla cu draft challenge. Că ăla mă enervează foarte rău. Și nu suport treaba asta. Ce oprim noi acolo, bă? Du-te de aici, bă! Băi, să moară Jackseana și ne distrăm aici, mă. Dacă eu dăm, bine, bă. Da, mai trage și pe ăsta aici. Hai să mai băgăm un meci 2 pe 2. Hai să vedem acum. Să vedem ce pachet are. Ce pachet au ăia doi necoechipierii noștri. Opa! Măică, ce pachet e ăsta, bă! Ne desărăm naiba. Dar las că îi luăm și noi ăla. Iar se blochează ca dracu. Bun. O, că putem. Bine, mă. Trebuie să vedem. Aici un prinț. Hop. Bine, bă. Mai băgăm. Atunci. A, lasă-mă. Lasă-mă. Lasă. Lasă, bă. A, ce se fac nici eu cu prințesa aia severă. E prea severă. Nebunul. Am ce să-i fac. Că mai are unul dintre ei un Mega Knight acolo. Ia fiți atenți aici. Skeleton Army. Și mai am 15%. Opa. Dă X-Bow-ul meu, dă X-Bow-ul meu. Ia uite ce vin. Ia uite.
Bine, mă. Is victory, it's mine. Victory, it's mine. Ah, nu e. Bine, e bine. Oh! Bine acolo, aproape. Doamne, cum să te bage? What? Băi, ce se întâmplă? Se blocă. Nu mai da. N-a spațiu. Doamne. Bă, da, câte probleme mai are și telefonul ăsta, mă, frate. Ai. Mamă, și dă de ca prostul aici, meci în arena. Nu, chiar nu vreau să mai dau. Nu-ți dai seama. Nu, se mai duce prințul ăla. Că ne dă asta un fireball și ne enervează foarte tare. Băgăm aici. Opa. Bă, dar de câte ori să vă spun să nu mai folosiți atâta balon? Să folosesc ăștia atâta balon? Nu e în regulă. Bun. Gata, nu mai zicem nimic în episodul ăsta. Ne concentrăm. Ne concentrăm. O singură arcașă. Iar are probleme. Iară are ăsta probleme. Iar are probleme. Cred că se blochează de la filmările mele. O să șterg și imediat filmarea după ce termin episodul. Haide, mă, încarcă-te. Mai am și 13%. O să mai dăm un singur meci. 2 pe 2 și bag cu alt pachet. Nu, deja l-ai plus. Gata. Bă, dacă se blochează într-una, eu ce să-i fac, Dumnezeule? N-am ce. Ia. Ia să vedem. Uite pachetul ăsta, că am mai dat de câteva ori. Am, să vedem cu asta, cu pachetul ăsta. Ia, vedem noi acum. Mai vedem dacă ne mai fraierește. Dacă nu, închid filmarea asta. Deci ăsta este ultimul meci. Ultimul meci pe care îl mai dau și eu.
Că mă țin de promisiuni, să știți. Mă țin de promisiuni. Mă țin de cuvânturi. Îmi place cum merge ăsta. Gigantul nostru. Deci vă băgăm un wizard. Să nu ne tancheze așa rău. Dacă ne tanchează așa foarte rău. A, nu, așa. Mamă, ce bun e tipul ăsta, mă, ce se fac. Știu cum bag eu Hog Rider-ul aici. Uite, bine îl bag. Eu știu să bag bine pachetele, uite. Se duce. Lasă Hog Rider-ul ăla, se ducă, să dea. Îi rupă tot fâșiul. N-are ce să facă. Ia să vedem. Gata. Să băgăm un skeleton în armie aici. În forță. Bine. Bine. Bravo. Hai să vedem aici. Merge? Ia să vedem. Ia. Aici. Nu merge! E bune! Nu merge să tragi Rem Rider-ul ca Hog Rider-ul? Sau ce? Bun. I-am dat un fapt să-i mai țină. E bine că i-a ținut ăla. Doamne! Nu ce să fac. Nu ce să fac mai mult de atât. Hai, target. Bun. E bine. Să vedem aici. Opa. Ce avem aici? Mamă. Nu! Opa. Nu! Bă, frate, are prea multă bandită și Valkyrie și Rem Rider, bă. Bă, dă-mă-i două încolo de treabă, lasă-mă în pace. Băi, vere, n-am ce să-i fac lui tipul ăsta. Ok, băieți. Cam a fost un episod mai un pic cu nervi. Dar lasă că o să facem și episoade de-astea care să nu mai pierdem așa într-una. Că m-am apucat de ieri de YouTube și astăzi m-am apucat. Bine, băieți, dacă v-a plăcut episodul ăsta, ne vedem mâine la oră cam pe la 8 sau 9. Bine, băieți, v-am pupat.
Ciao!